Salutări, băieți, bine v-am găsit. Eu sunt Apaman și astăzi vom încerca să facem Demon Pack 2. Așa, primul nivel Super Cycles, asta l-am făcut pe telefon acum câteva zile. Mi s-a părut foarte ușor și am zis să termin pe telefon pentru că era prea ușor. Ăsta, al doilea, în schimb, este greu. Bă, cam mai greu decât nivelul anterior, sincer. Adică e doar gameplay cu minicup și e enervant. Nu știu cum să vă zic, dar cred că o să dau de pe acum un dislike și dificultate o să dau acum. Bă, cred că dau medium demon. Pentru că e foarte enervant, gen cubul ăla. Dacă stai să-l repezi de multe ori, devine enervant și tot timpul stai să treci peste el, devine foarte enervant. Mă rog, o să vă arăt acum despre ce este vorba la acest nivel. Deci aici, hai să zicem că e ușor. Dar, na, e la început. Dar după aia devine foarte greu și trebuie să memorez. Aici e foarte mult de memorat și sunt anumite tricuri de acest nivel pe care trebuie să le faci ca să treci. Dar un pic mai sunt eu concentrat. Deci sărim aici, ba mai sărim. Ok, nu traseu aia. Bun, stai să o analizăm o dată. Deci, mergem pe aici jos și o luăm pe aici. Trebuie să zic cam enervat în nivelul ăsta. Că până aveți început. Bun, aici e ușor. Aici e greu. Hai să vedem. Da, partea asta efectiv o să mor, cred că de vreo 500 de ori. Nu știu de câte ori o să mor, dar o să nebunesc. Chiar o să nebunesc. Cred că 2 ori o să stau să fac nivelul ăsta sau nu știu cât o să-l fac. Poate mai multe zile, nu știu, nu se știe, chiar nu se știe. Da, cred că o să nebunesc. De asta am dat deja dislike-ul ăla, pentru că nu merită nivelul ăsta. Okay. Trash. Ok, 50%, măcar am trecut de partea, dar v-am zis cu noroc ce-i drept, nu știu, da, greu. Pentru că urmează după, o să mai urmeze și alte părți grele, de asta zic, o să fie nervoană de tot și nu-mi place. Am sărit prea devreme. Mor. Am putea să sar, nu te cred. Nu m-am chef.
Bine, mă, let's go! Nice, mă! Vai, mamă! Hai că am dat fluc aici. Foarte mare fluc. Cred că de pe la 50% am dat fluc. Wow! Insane nivelul ăsta, foarte insane. Mă mir că n-am murit acolo la final. Acolo cred că dădea mare rage. Doamne, bine că am scăpat. 430 de încercări, da, nivelul ăsta și ăsta e un gunoi, infect. Bine că l-am terminat, finally. Așa, gata, deci finally 430 de atempturi. Bă, bine că am scăpat de nivelul ăsta. Da, vă continua ceva lume, nu chiar mult, dar cu rășul nivelul ăsta, bine că l-am terminat. Mapecuri, stai să dau aici, că de aici l-am făcut. Unde e, mă? Aici. Bun. Următorul nivel este Hextech Flow de la The Real Darnok. Aici am făcut 50%, cred că sunt niște încercări mai vechi, recunosc. Nivelul este de acum 10 ani, cred că și cel anterior oricum sunt tot de acum 10 ani, dar a fost adaptat. Nu știu, ori mai greu sau mai ușor. Și ăsta de când e? Tot de 10 ani. Ok. Hai să vedem pe ăsta, deci Hextech Flow, să vedem despre ce este vorba nivelul ăsta, dacă este greu sau ușor. Da, gata, am revenit. Bă, sincer, deci nivelul ăsta, față de al doilea nivel, este foarte ușor, deci chiar e easy demo, sau cred că un insane aș zice eu, dar lăsăm easy, că dacă tot e easy dat, îi lăm de pe acum easy demon. L-asta, cred că trebuie să-i dat medium demon la al doilea nivel și primul e tot easy demon, foarte ușor. Primul și ultimul nivel sunt foarte ușoare și doar cel de al doilea nivel este foarte complicat. Rest, astea sunt foarte ușoare și chiar am dat acum o încercare pe practice mode și l-am făcut din prima încercare ca idee. Deci ar trebui să-l batem lejer, sincer, nivelul ăsta. Dai să vedem. Poate îl bace acum. Doamne ajută. Hai să vedem. Deci aici e ușor. Nu e foarte complicat. La fel. Aici trebuie să sari. Bam, bam, bam. Bun, aici să fii atent la timing. Aici e un pic de timing. Trebuie să apeși când trebuie. Aici e ușor. Prostește acolo, nu mai contează. Deci am că-l termina, nu mai termin. Dar e ușor nivelul, na. Față de cel de anterior, clar ăsta e foarte ușor și o să vedeți despre ce vorbesc. Așa că aștept să termin nivelul. Aici. Ok, timing prost se pare. Da, deci partea aia cu orburile nu e greu, trebuie doar un timing perfect în care trebuie să le apeși ca lumea, pentru că după aia le înveți și e foarte ușor. Acolo. Am sărit prea departe. Da, e posibil. Cred că sau prea devreme. Cred că prea devreme am sărit. Nu, că dacă săream mai departe,
era ok. Dacă sar mai devreme, îți ia vânt prea mare și te duci direct în țep. Da. Cred că prostia asta am făcut prima, adică a doua. Da, încercarea asta pe care ați văzut-o voi. Cred că am sărit prea devreme și n-a fost ok. Da, am priceput. Hai că oricum o să încerc să termin acum. Nice. Let's go. Da. V-am zis, ăsta e lejer nivelul. Păcat de mine că am murit prostește la acele părți de mai devreme, că îl puteam face chiar din prima încercare. Da, chiar îmi pare rău. Dar e ok, e ok. Deci chiar e ok. 205 attempturi. Bă, lejer, sincer. 205. Mult mai lejer față de al doilea nivel, clar. Și cu ocazia asta am terminat și Demon Pack 2. Bun, hai să dăm claim. Și acum, după aia o să trecem la... Ok, și Demon Pack 3 l-am terminat eu singur. Aici chiar sunt cele mai ușoare nivele. Da. Astea două chiar sunt foarte ușoare, da, și asta e. Mai am de aici la Demon Pack 4 să termin Beautiful Chaos. Ok, poate să fac să-l termin separat. Și mai am pe aici două nivele și restul trebuie să le fac eu integral complete. Și aici încă două. Bun. Deci cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe și ce mai vreți voi. Eu v-am lăsat și bye bye.